Vă salut, dragi colombofili, bine ați revenit în voliera mea, voliera Colombofil Junior. Astăzi am făcut puțină curățenie la volieră, între timp ne-au sosit și grătarele pentru boxă. După câte puteți observa, am dat cu puțin var să dezinfectăm, pentru că este foarte bine. Varul eu cred că e cea mai bună substanță de dezinfectare. Dar să revenim la grătarele noastre pentru boxă. Noi am comandat în jur de, și mai exact, 60 de grătare, astfel de grătare. Ele au dimensiunea de 34x36 de centimetri. Așa arată unul. Dar cel mai bine ar fi să vă prezint aceste grătare pentru boxă direct în volieră, în voliera rândunelelor de Saxonia și a voltaților indieni. Aici am terminat de aranjat aceste grătare. După câte se poate observa, și aici am dat cu var pentru a dezinfecta. Am făcut curățenie. Aceste grătare le-am stropit cu var și am aranjat la fiecare boxă grătare pentru boxă. Au început între timp să apară și ouăle, dar să prezentăm aceste grătare pentru boxă. O să vi le arăt așa pe ansamblu la toate boxele cum arată grătarele. Avem în această volieră unde avem voltații indieni și rândunelele de Saxonia, avem 21 de boxe, de aceea aici apare numărul 42, 21 de boxe aici și 21 la siberieni și rostovi, 22 în prima volieră la siberieni și rostovi, plus 22 aici, ne dau un număr de 42. După câte putem observa, fiecare boxă e numerotată. Acestea sunt grătarele. Părerea mea că aceste grătare sunt foarte, foarte bune pentru boxe. Cel puțin din punctul meu de vedere, eu crescând porumbei de ornament, care au o încălțătură foarte mare, încălțătura tot timpul stă curată. Curățenie putem face o dată la 2 săptămâni, cu toate că noi la volieră facem pe fiecare săptămână, chiar de 2 ori pe săptămână facem curățenie, atunci când timpul ne permite. Și aici avem o pereche de ouă la rândunele de Saxonia. Vedeți? Aici avem cea de-a 5-a femelă de la rândunele de Saxonia, tres albastră. În sfârșit am găsit și un mascul pentru cea de-a 5-a femelă. Pe ei vom mai ține închiși o perioadă, pentru că încă nu s-au format ca și pereche. Le-am pus și pe grătarele. Așa arată grătarele. Bineînțeles, eu o să revin într-un video. Într-un video și am să vă prezint cum pun sub aceste grătare ziare, reclame de pe la hipermarketuri pe care le primim prin poștă, le păstrăm și le punem sub aceste grătare pentru a ne fi mult mai ușor când facem curățenie la volieră. Dar eu promit să revin cu un video referitor la aceste ziare pe care noi le punem. Aceste păhăruțe vi le prezentam și în perioada de împerechiere.
Noi o să păstrăm aceste păhăruțe și în perioada de reproducție a porumbeilor. O să punem mâncare și apă, apă cu vitamine sau apă simplă, apă cu oțet. La fiecare box a porumbeilor, pentru ca părinții să învețe puii să mănânce cât mai repede și ei să coboare cât mai ușor de la boxă. Aceasta a fost prezentare pentru grătarele pentru boxă. Vă reamintesc că aici suntem în compartimentul rândunelelor de Saxonia și a voltaților indieni. O să facem un video și din compartimentul siberienilor și a rostovilor. Bineînțeles, o să revenim cu un video în care o să vă prezint și aceste grătare puse deasupra unor reviste, unor pliante de la supermarketuri. Și mă tot repet, acele ziare, acele reviste o să ne ajute să facem curățenii la volieră cât mai ușor. Până data viitoare, eu vă salut și vă urez toate cele bune!